Legături în registre de calcul. În această lecție vom vorbi despre folosirea legăturilor, links, în registrele de calcul. De regulă folosim linkurile pentru a proteja informația originală, concomitent cu nevoia de a o avea updatată, fără să fie nevoie să folosim pentru aceasta metoda copy-paste. Folosirea unor referințe externe în formule determină Excel să se comporte la fel ca pentru un link obișnuit. Să presupunem că în această foaie va lucra un utilizator responsabil cu introducerea informației. El va trebui să vadă rezultatele formulelor de pe coloana venit net nou și valoarea coeficientului standard din celula L11, așa cum a fost stabilită în altă parte. Coeficientul standard editabil este plasat în Sheet 3. Pentru a-l aduce aici vom folosi un link. Cea mai simplă modalitate este selecția celulei destinație, tastăm semnul egal și selectăm foaia și celula sursă. Confirmăm cu Enter. O altă metodă presupune copierea și lipirea specifică utilizând Home, Paste, Paste Link. Observăm că linkul creat arată ca o formulă în care argumentul este de fapt o referință către altă foaie și celulă. Mai remarcăm că ultima metodă folosită ne-a adus referința cu adresă absolută, în timp ce prima metodă a adus-o ca adresă relativă. În funcție de scop vom edita în bara de formule. Pentru copiere ulterioară, astfel încât să nu fim nevoiți să facem manual câte un link pentru fiecare celulă, vom converti adresa absolută în cea relativă, apăsând repetat tasta F4. Apoi vom putea copia normal celula. Eu am folosit instrumentul Autofill pentru a copia celula cu link L11 și pentru L12. Linkurile pot funcționa atât între celule aflate în același registru de calcul, cât și între registre de calcul diferite. Este nevoie ca în prealabil să aveți ambele fișiere deschise, dar crearea propriu-zisă este identică. În celula destinație vom scrie semnul egal, apoi vom comuta către fișierul sursă. Eu am folosit combinația Ctrl cu F6 și vom selecta în foaia respectivă celula dorită. Confirmăm cu Enter. Câteva remarci. În cazul în care ambele fișiere rămân deschise, referința către fișierul sursă va fi sub forma egal apostrof, nume fișier între paranteze drepte, nume foaie de calcul, apostrof, semnul exclamării și adresa celulei în formă absolută. Dacă știm că va trebui să facem o copiere ulterioară, vom modifica adresa absolută în una relativă sau mixtă, după caz. În cazul în care fișierul sursă va fi închis, în bara de formule vom vedea că referința arată în mod diferit, indicând în plus întreaga cale, path. La prima redeschidere a unui fișier care conține linkuri către fișiere externe, veți vedea un mesaj de avertizare. Implicit, linkurile din fișierele Excel sunt setate astfel încât să nu se actualizeze fără acordul utilizatorului. Comanda Enable Contents permite actualizarea. Să vorbim despre niște opțiuni. Enable All Content este pentru situația în care știm că documentul este din surse sigure și ne permite să-l marcăm ca Trusted Document. O astfel de setare va face ca la următoarele deschideri actualizarea să se facă automat, fără să mai fim întrebați. Advanced Options ne permite să decidem ca avertizarea să se păstreze și pentru viitor. Help Protect Me from Unknown Content, respectiv să permită actualizarea, dar doar în sesiunea de lucru curentă. Enable Content for this session. Pentru modificarea modului de comportament al aplicației vis-a-vis de linkuri, vom accesa File, Options, secțiunea Trust Center, Trust Center Settings, secțiunea External Content, Security Settings for Linked Data Types. Enable All Linked Data Types permite actualizarea automată a informației fără niciun fel de avertisment. Nu se recomandă pentru că pierdeți controlul asupra ceea ce ajunge în fișier. Nu întotdeauna vrem actualizări. A doua variantă este cea implicită cu care am lucrat și până acum. Permite utilizatorului să decidă de fiecare dată dacă vrea sau nu actualizarea automată la deschidere, cu mențiunea că acest lucru nu se va întâmpla dacă fișierul sursă face parte din categoria Trust. Disable All Linked Data Types pentru blocare directă și implicită a actualizărilor automate pentru informația provenită din fișiere externe. Dacă în câteva deschideri de fișier ați dat comanda Enable Contents, Excel va considera fișierul sursă ca fiind de încredere și este posibil să nu mai vedeți nicio fereastră de avertizare care să permită controlul actualizării la deschidere.
O formulă care are referințe într-un fișier extern va intra și în categoria linkurilor. Vom scrie o formulă SUMIF în care informația sursă se află într-un fișier extern, iar rezultatul și criteriul se vor găsi în fișierul de lucru. Încercăm cât mai mult să folosim selecțiile în scrierea referințelor. O astfel de formulă își va actualiza automat rezultatele dacă ambele fișiere sunt deschise pe același calculator și au loc modificări în fișierul sursă. Dacă fișierul sursă a fost modificat, salvat și închis, în momentul în care vom deschide fișierul nostru destinație, este posibil să avem acea fereastră de avertizare. Remarcăm cum arată acum referințele pentru formula noastră în condițiile în care fișierul sursă se află într-o structură de foldere și subfoldere mai stufoasă. Încercați să păstrați o structură cât mai simplă. O cale, path, lungă, poate provoca multe neplăceri. Uneori, fereastra de avertizare privind actualizarea de linkuri poate să arate ca în imagine. Opțiunile sunt de actualizare, update, respectiv blocarea actualizării, caz în care rămâneți cu informația originală din fișierul dumneavoastră, don't update, sau deschiderea unei ferestre de ajutor, help. Nu ar fi exclus ca erorile din formule să aibă legătură cu ce spuneam anterior. Actualizarea pentru niște legături la nivel de câte o celulă s-a făcut fără probleme, așa cum arată rezultatele din celulele L11 și L12. Deschizând și fișierul sursă, observăm că informația s-a actualizat, deci nu formula noastră are probleme. Atât timp cât fișierele sursă implicate vor rămâne în aceeași structură de foldere și subfoldere, linkurile vor funcționa chiar dacă vom muta structura respectivă în alt loc pe calculator. Situația se va schimba dacă schimbăm locația sursei sau o vom redenumi. Actualizarea informației provenite de la un fișier extern închis se poate realiza ori de câte ori avem nevoie, accesând tabul Data Edit Links. În fereastra care apare avem mai multe opțiuni. Update Values permite actualizarea informației. Dacă această comandă ne deschide o fereastră de navigare, înseamnă că Excel nu a găsit locația, fișierul sursă și va trebui să îl indicăm din nou. Este o soluție provizorie, valabilă doar o singură dată, atât timp cât nu rezolvăm problema corectitudinii linkului. În cazul nostru, cauza a fost redenumirea fișierului sursă și vrem să păstrăm noul nume. Change Source ne permite să schimbăm fișierul sursă cu cel actual. După încheierea acestei operațiuni, orice updatare ulterioară ar trebui să se desfășoare fără probleme, așa cum vedem la statusul OK. Din aceeași fereastră mai putem opta pentru Open Source pentru deschiderea fișierului sursă, Check Status pentru verificarea legăturii, Break Link este pentru ruperea legăturii, caz în care vom rămâne cu informația așa cum este ea în acest moment, fără posibilitatea de actualizare ulterioară prin linkuri. Atenție! Nu rupeți legăturile înainte de a vă asigura că toată informația este actualizată corect și fără erori. Va apărea un ultim mesaj de avertizare în care vom putea să renunțăm sau să confirmăm. Break links, decizia luată. Remarcați, pentru exemplificare, dispariția formulei din celula K2 și înlocuirea ei cu rezultatul, în cazul nostru, cu numele erorii. Fișierele care folosesc referințe externe pentru formule sunt destul de sensibile și de aceea nu recomandăm o astfel de abordare. Este de preferat să aveți și informația sursă în același fișier, într-o foaie dedicată, chiar dacă ea ajunge acolo cu ajutorul macro sau a unei conexiuni de date.